Și în funcție de câte like-uri îți, atâta timp nu voi. Vreau să fiu ca Lino. Vreau să fiu ca Lino. Vreau să fiu ca Lino. Ascultă Bambino. Panamera, Susca, Jordan, Suga, Viva. Salutare, lumea, spun că te-l închei și această față frumoasă cu care v-ați obișnuit. Bagă like, nu pot, deci fii atent, like, trebuie să dai like neapărat, o să-ți explic de ce. Trebuie să dai neapărat like, cu cât mai multe like-uri, cu atât se va întâmpla ceva luna asta. Salutare, lume, eu sunt Bagă Cătălin, KBC, cred că mă știți, poate nu, poate acum m-ați descoperit și probabil ai văzut titlul. Dacă ai văzut titlul, e clar ce o să se întâmple. Vei vedea cea mai tare provocare sau, nu știu, mă gândesc ce titlu pun, pentru că ești idiot dacă te gândești la titlu înainte să faci video. Probabil te întreb ce poate fi atât de extrem, ce poate fi atât de dureros, ce poate fi atât de cringe și atât de nebun încât să nu se mai fi făcut. Să ling un cactus? Nu! Să mă opresc pe trecerea de pietoni și să mă înjure pietonii? You're a fucking idiot. Să mă opresc pe trecerea de pietoni și să mă înjure șoferii? Nu! Să spun părinților mei că sunt gay? Nu! Am făcut deja asta. Să mă împac cu toți youtuberii? Ala cred că ar fi cel mai greu challenge din lume, pentru că nu suntem certați, eu pur și simplu n-am treabă cu ei, eu n-am treabă cu mine, mă rog, majoritatea. Țin să menționez că omenirea asta, întreaga omenire, a trecut printr-un război mondial, prin al doilea război mondial, prin foamete, prin holocausturi, prin atacuri 9-11. Toată omenirea a trecut prin atât. Dar nu și acum. Nu și acum. Acum e total ceva diferit. Acum? Acum e în joc masculinitatea noastră! Știți de ce? Ce voi cred că am avut? Știți de ce? Pentru că suntem în luna noiembrie! Și ce se întâmplă luna noiembrie? Are loc November! Ce voi cred că am avut? Are loc November! Ha, aoleo! Te întreb ce e aia? Păi, fără nuci, noiembrie, nu știi să traduci? Adică nu nuci, na, nu. Ha! Gari! Gari! Dacă n-ai de ce e November, care, by the way, a început și o să vă zic cum mă simt după prima zi. Nona November înseamnă să nu îți dai drumul o lună întreagă. Nu contează sex, labă făcută de altcea, sub de altcineva. Nu dai drumul. Deși e foarte ciudat, adică dacă stai să te gândești, oricum pișatul se află tot în coaie. Și dacă stai să te gândești, când te piși, oricum e un fel de nat, că tot din coaie ți este și sperma. Deci probabil când te piși, oricum ai pierdut nou nat. You're a fucking idiot. E o memă ce-am făcut mai înainte. Dacă nu o știți, păcat, nu? Pee is stored in the balls. Unde am rămas? Fără nuci noiembrie! Adică, frate, dacă ar fi să fac story time, vă știți cum m-au prins 31 decembrie? Vă știți cum m-au prins 31... No... Vă știți cum m-au prins 31 octombrie? Mam! Bă, îl știți pe Flash? Ăla care are chestia aia așa, face așa și nu se mai vede nimic pe ecran? Na, gândește că au fost în aceeași chestie, numai că era în genul... de foarte multe ori. Și ce-i nebun în asta? Păi foarte nebun. Știi de ce? Pentru că o grămadă de legende urbane și eu o să verific dacă sunt adevărate. De ce eu o să fac no, not November? Iar dacă dau fail, mă las de YouTube. Mă las de YouTube dacă nu reușesc să duc la capăt no, not November. Mă las de YouTube. Așa, revenind. Deci sunt o grămadă de legende urbane care spun următoare. Cei care au reușit să îndeplinească no, not November, la final... pe 1 decembrie au căpătat superputeri. Ce superputeri? Superputeri la modul, nu știu, ridică tot felul de chestii cu mintea. Ce superputeri? Creează chestii noi. Cum ar fi dintr-o videochatie să creezi un YouTuber. Opr! Ce s-a mai întâmplat? Cu puterea minții poți închide uși.
Bang! Pot asta din prima zi, fraierilor. Aldo era clasa a noua, a făcut un an November, s-a trezit la facultate în anul întâi cu medie de bag mai mare decât mare. Știi cum a ajuns Dan Bilzerian atât de faimos și bogat? Cu câștigarea la poker, bani și... Nu! Nu! A făcut nou na November înainte să știe nimeni de el și acum e BANG INSTANT FAME! Nu mă crezi, nu? Sunt toate chestiile astea pe net și le poți căuta. Treaba ta că nu vrei să crezi. Credința e aici. Aici e toată puterea și aici. Nu aici. Mă înțelegi? A, apropo, eu sunt îmbrăcat așa. Dacă vreți să mă bateți, eu sunt îmbrăcat așa. Așa că n-am încăput în cadru. Futu-i viața, mă, si cu zoom. Obiectivul pulii. Acum că v-am explicat de nou na November, de faptul că Holocaustul există așa, urmează să vă zic propria mea părere. Fiind deja 2 noiembrie, am rezistat o zi. Fiind deja 2 noiembrie, eu am rezistat o zi. Mam! Be! Deci, efectiv, simțeam cum îmi tremura mâna, cum din reflex, de nicăieri, îmi venea să înțelegi. Bă, efectiv, încă în prima zi, orice vedeam, trebuia să închid ochii. Vedeam o tipă pe stradă cu un curbon, priviream pământ, boss, că nu pot păcătui. Primeam pe Snapchat la Bogdan C16 niște poze mai calde. Întorcea privirea, nu, și dădea mesaj, îmi pare rău, nu pot păcătui în această lună. Am realizat încă o chestie, datorită nouna November, efectiv poți da timpul mai încet, pentru că trece al naibii de greu. Și somnul. Mai poți spune noapte bună sau somn ușor? Fără așa ceva. Wow. Toate gândurile, tot meditație. Budiștii, cred că budiștii s-au văzat pe nou-nat fiecare lună, efectiv, dacă pot medita și chestii de genul. Iar tu, cel care mă privești, fie că ești o tu sau o tu la feminin, am nevoie de tine. Am nevoie de susținerea ta. Am nevoie de... Like-ul tău, că sunt irelevant. Glumesc. Am nevoie de susținerea ta, pentru că trebuie să îndeplinesc acest challenge, care e o provocare atât de grea. Bă! Băi, de uite, ia spune sincer acum. Voi ați început în November, ați reușit, n-ați reușit, ce s-a întâmplat? Bine, nu folosiți cupoanele alea. Cupoanele nu sunt ok. Doamne, ce, câtă energie pe mine în momentul de față. Stai să mă mai calmez. Bun, bă, unde am rămas așa? Nou-nat. A, da, am rămas la voi, da. Deci spuneți zeuților, sau zeuțele care au pula, voi, cum rezistați? Deci, încă o chestie pe care trebuie să vă zic neapărat. Pe lângă faptul că fac asta cu nona November, o să fac și dușuri reci pentru a accentua procesul. Voi lăsa junk food-ul și... Probabil la sfârșitul lunii, dacă chiar reușesc să fac asta, o să fiu cu total și cu total, total și cu... O să fiu cu totul un alt om. Așa că pentru o ultimă strigare doresc să zic asta. Dar de fapt, eu sunt mult mai extremist. Știi cât de extremist sunt? Efectiv, în momentul ăsta vreau să zic așa. Dacă bagi like, în funcție de numărul de like-uri, voi face, nu că no not November, no not număr de like-uri. Ca timp, ca perioadă. Așa ceva nu se mai poate. Adică dacă am trăit vreo 16 ani fără... E bine, stai, nu chiar 16. Adică dacă am trăit primii 14 ani... Dacă am trăit primii 13 ani din viață fără să scuip din gura mică, cred că pot trăi încă viața 3000 de zile, 10.000. Eu am văzut, Cătălin, am vrut să vă dau un life update la viața mea, pentru că... Prea multe glume, așa, distrecabii se lucrează la el, băieții la studio aici fac minuni. Deci, atât am vrut să zic, apreciez faptul că m-ai ascultat,
sper să mă susții moral, fizic, psihic și toate cele pentru această minunată chestie. Eu am fost Oana Cătălin și ne auzim. Salut! Băgați-ai pula, bă, nonat november, bă, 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 eu ce fac, bă, toată viața, bă, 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 de ce nu trece timp cât eu? Bă, bă, deci, bă, m-am trezit, bă, m-am trezit, bă, zici că m-am trezit acum 7 zile. Uai. Fără lapă, fără lapă, fără lapă, fără lapă. Nu. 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 Nu, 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 nu. Marius, am terminat de filmat, poți să pleci, gen. Ce, cum adică, dacă chiar o să fac... Ce? Nu, Marius, nu te înțeleg. Îmi da pile. Stai, cum adică, dacă chiar o să fac... No, not... Câte like-uri? Păi, în funcție de like-uri, atâta perioadă, dar... Bă, vezi că timpul se calculează în secunde, minute, zile, ore, ore, zile. Deci, na, probabil, indiferent de numărul de like-uri, o să fie minute, sau secunde, sau nanosecunde, nu știu, băi, nu. Ioi! Super, în pula mea, am trântit ușa și mi-a căzut peretele.